Ia! Ia uite-o! Ia uite-o! Ia uite-o cum stă și ce mult își ține căpușorul! Ce mult și-l ține! Ia uite-o! Filmează asta, pentru că ea a făcut unul de închis. Nu? Ce nu? Nu că nu apărea rec aici. Eu cred că vede la TV. Ia uite, încearcă să se târască singură. Uite-o, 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 uite-o! Ia a făcut! Ia uite! Bravo, mami, bravo! Ce puternică ești!